Povestea mea, din creație proprie. Am cunoscut un băiat care pot să spun că a fost dragoste la prima vedere. Nu ne-am văzut niciodată, dar așa a fost destinul, să rămânem împreună. De când ne-am cunoscut, ne-am pus foarte multe întrebări, până am hotărât să ne întâlnim. Ne-am întâlnit, ne-am cunoscut. Simțeam ceva pentru el, dar nu știam dacă este iubire. Apoi, chiar am înțeles, căci chiar există iubire. Ne înțelegeam din priviri, în zâmbetul lui am găsit fericire. Am trecut ambii prin foarte multe probleme. El nu m-a mințit niciodată, a avut grijă de mine, mereu, și a știut să mă iubească și cum să se comporte cu mine. Dar eu, pe parcurs, am făcut foarte multe greșeli față de el. Dar aș vrea să-și dea seama că l-am mințit și că îmi pare rău. Aș vrea să știe că îl iubesc foarte mult, chiar dacă acum suntem despărțiți. O să-mi amintesc mereu de fața timidă, cu o inimă frumoasă, care mi-a cucerit inima. Fața care m-a învățat ce înseamnă să iubesc. Te vreau înapoi.